Ați decis ce buchet? Da, cred că așa este. Și preț. Foarte bună alegere. 1000 de lei. Nu, da, dar prețul ăsta nu e pentru toți, înțelegi? Că eu mă știu cu șeful, nu? Oricum o reducere, ceva, cred că se poate făcut. Domnule, nu cred că este posibil. Prețul și așa este foarte bun. Ei, eu mă uit că tu mă faci să-l sun pe șef. Noi suntem tare buni prieteni. Nu, hai să mai sun eu amuia să-ți fac după asta toți ei probleme. Dă-l cu mai ieftin, dă-l cu 600 de lei. Nu, dacă sunteți așa buni prieteni, atunci sunați-l. Nu insist. Nu, adică nu mai deranjez cum să mai sun amuia să-l deranjez. Adică eu nu vreau să-ți creez ții probleme, că îl sunam eu, că pur și simplu... Cu 1000 de lei? Da, da, normal preț, normal, super, da, frumos. Știi că oricum să-l sun și să-i spun că tare bună lucrătoare are. Aveți numărul? Da, da, cum? Da. Care cu zero, zice, da. Acolo, da? Da, da. Mulțumesc. O zi bună! Aha.